Ia spune cum te cheamă? Nicolae Mihai. Ce pregătești? Un chef de pui la cuptor, mozzarella și roșii și un risotto. Și un mic dejun. Bine. Ia zi. Popes Fabian, pregătesc un chef de pui pe drink cu orez. Da? Ia zi, cum te numești? Bușoiu. Și ce pregătești? Tochitură. Tochitură? Tochitură moldovenească? Da. De la Bran? Frănească. Tochitură moldovenească de la Bran. Mă numesc Boaca Adrian și am prins o rețetă de tată de mine. Da? De porc, cașcaval și butreașe din cartofi fiert. Da? Unde ai făcut tu practică? La restaurant Rapid, la domnul Burtea. Bravo. Doamna Bernabeta, ce ne pregătiți? O mâncărică de crab cu legume, cu garnitură de legume. O mâncare de crab cu garnitură de legume. Poți să Zi, tu ai zis? Nu. Zi. Mă numesc Ilecă Gelini și astăzi pregătesc o tochitură orbenească. Cu porc, crep de pui. Uite-te acolo unde e focul un pic mai tare. Da. Au. Sare mai multă. Hai. Bagă pe dedesubt. A fost prea tare și a fost prea puțină sare. Întoarce invers.